Care dintre ele și-a ucis soțul? Privește mai atent și caută un indiciu în detalii. Îți voi da un moment. Răspunsul se va dezvălui la final. Examenul numărul 2. Poți găsi litera P? Acum atinge de 2 ori ecranul doar ca să știu că ai reușit. Al treilea examen. Care este prima aplicație care apare atunci când apeși pe partajare și apoi pe mai multe? Pariez că este aplicația Instagram. Apropo, știai că dacă mă urmărești, profilul meu începe să danseze? A patra întrebare. Ține apăsat butonul de comentarii și alege un emoji unic. Pariez că ai ales acest emoji. Acum întrebarea finală. Ce număr vezi în imagine? Lasă răspunsul tău în comentarii. Răspunsul la prima întrebare. Ei bine, dacă prima bătrână și-ar fi ucis soțul, n-ar avea sens să stea lângă el în plină zi. A doua însă a îngropat trupul soțului ei în pământ.